Two women, deemed as victims, finally spoke up about the situation. This is what they said. I've never seen any of them being aggressive or rude. They've always respected people. They started from zero. They lived in a shelter with their mom, and they had no food. They had no money. Ai fost amenințată? Nu, n-am fost niciodată. Dacă eram amenințată, automat nu mai eram idiotă să stau în casa asta. Spuneau că fetele care veneau la ei acasă erau intimidate de securitate cu arme. Eu pot spun că niciodată cei de la securitate n-au intimidat pe nimeni, nu au arme la vedere, nu sunt puși acolo să intimideze fete sau să întâmple alte lucruri. But it's written Tate. Yeah, it is. Why? I have lots of tattoos, different ones. The Harry Potter tattoo, the moon and the sun. Am pe mâna stângă tatuajul ăsta care scrie Tate Girl, pe care l-am făcut din respect pentru ei. Are you Tate's property? I'm no one's property. Suntem prieteni buni de 2 ani de zile, cam așa. Poți să mă treci pe mine ca și victimă, dacă eu n-am spus că sunt o victimă.